Eu, băi! Ce-o cu zi, Andrei? Nu pușcați? Ce-o cu zi, Andrei? Dați-mă tirări, nu te vă spun la voastră! Nu, tată! Nu, tată, nu puteți sta de vorbă, decât să vă iau gâtul la toți! Decât să ne iei gâtul la toți? Nu, tată! Hai că ne iei gâtul, dar după ce arăți cuțitele! Bă, în pula mea cu ce? Eu sunt polițistă la față! Eu ce zic? Ditu dur taribar, ditu dur athardan. Ditu dur athardan. Că mie mi-au dat... Ditu dur că de la gândă a cabut. Am făcut ziarul nevastă mea. 40 de milioane. Doamne, dar de unde aveți voie să veniți la om în curte? Pe cine a deranjat? Pe cine a deranjat? Să mai este turul meu, Mihaela, Mirela de acolo. Pe cine a deranjat la el în curte? De veniți dumneavoastră la el în curte? De nu vă stai, vă fac franjuri, băga mea spun la morților. Băi, dar aruncă cuțitele! Nu, tată, eu sunt măcilat. Eu nu știu. Pe cine a deranjat? Nu știu. Pe cine a deranjat de veniți la om în curte? Pe cine a deranjat? Vreau să știu pe cine a deranjat. Ați venit să mă las pe mine în pulă? Păi dați-mă în pula mea atunci, intrați peste mine ca să vă arăt ce pot. Dar nu ne mai înjura! Hangirando kir khaptara. Ingirando kir Stefani. Ditu dur ka denat gando khabut ki sau. Ditu dur kana vakira. Ditu dur kana vakira. Ditu dur ka denat gando kha. Hai, plecați, lăsați-mă în pace, că se moară familia mea de când mă fac manjul. Hai, vino că asta, ce să faci? Hai și că vină cu amul că ți-și curătul de hârtie, ca să te-am verificat să mă ce mă surci cu mine mea. Hai, să afară! Băi! Plecați, lăsați-mă! Dar nu vă duceți, doamne, unde aveți treabă. Ce aveți cu lumea în curte? Să căpeați în curte! Dar ce pula morte! Bă, că aveți pula mea de voastră! Strigați mort! Ditu dur athardan că denat gando akha sau. Nu vorbesc! Doamne, dar ce să vorbească? Pe cine a deranjat? Eu nu știu pe cine a deranjat. Plecați-mă în pula! N-are voie omul să bea în curtea lui. N-are voie lumea să mănânce și să bea în curtea lui. Băi! Beșiștii mei. Ce l-ai pus acolo? Ce-u dă sinotar. Nu, tată! Păi și ce n-avem voie să dăm drumul la muzică? Ce-am făcut? Suntem segrestați! Dita bena panda haptora mea. Duci de lumei! Băi! Băi! Poliția ne-a zis... Doamne, dar omul, eu nu vreau să știu pe cine a deranjat dacă a avut o reclamație. La mine în curte! Ce să vorbiți? Uite, n-a avut boxă afară, muzica e în casă. La mine în curte! Bă, și ziua n-are voie, ziua. Gata, plecați! Păi dumneavoastră, dacă vedeți pe cineva beat, veniți peste el să-l trageți din curte. Dumneavoastră lăsați din curte. Ce tu, Andrei? Nu poate lumea să vorbească, să bea, să discute, la el în familie. Arătați, dați-mi o... Dacă a făcut cineva reclamație ziua, s-a luat de cineva, a deranjat pe cineva, n-a deranjat pe nimeni. Eu am unul singur, dar voi vă distrug ce 6... Ce reclamație? Ziua, dacă am muzica în casă? Muzica în casă este. N-a deranjat pe nimeni, el singur, a băut el singur. Era cu copiii în curte, cu nepoții. Și a venit și mi-a zis la nepoți cu spray în ochi. Dați cu spray-uri. Ditu dur haptora mea. Ditu dur că de la că s-a pe achat dur. Vă sunteți discuțați. Ditu dur că ande. Ditu dur că la vacherava. Cu nepoții mei, cu fiața mea, cu soțul meu. Băi! Dumneavoastră stricați. Dumneavoastră, ditu dur că de la că până do acha. Ditu dur că la vacherava. Dic de la tuche. La copii. Bă, vorbeați cu voi. Cu spray, ce filmistar! Filmistar alen? Ce filmistar! Dale, di ki bora vena. Aha, ki va, ker circos. Ce-l urde? Na, n-ai caci, că te-am gala ale orde. Ale orde, David. Ce să dea, mă? Ce să dea în pista, mati? Ce să dea? Ce
dea? Ce să dea? Hai că vă iau la unul gâtul cu ferul ăsta acum. Linge-mă să pistul să mă lingeți. De handicapații dracului. Hai că cu ferul ăsta vă iau gâtul, uite virală și cu ferul ăsta vă iau gâtul. Hai să vedem cine se apropie în curtea asta. Și familia. Păi el cum bea la el în curte? Filmisar nu vă. Ce nu, că zic că i-am dat. N-are voie omul să bea la el în curte? Pe cine a deranjat? Pe cine a bătut? Pe cine a omorât? Haptora me n-ai cu hanatut, da. N-ai cu avrică hanatut. N-adi duma bețiche. Păscăricile voastre. Băi, n-a spus totul la Iohannis. Proștilor, vă omoară din vorbe. Unde, în altă parte, unde aveți treabă, nu vă duceți în altă parte. Veniți la om în curte, unde e la el în curte. Las pe mine în pulă și mă futeți. Duceți-vă în altă parte, unde aveți treabă, dar nu la om în curte dacă bea la el în curte. Pe cine a deranjat? A înjurat pe cineva? V-a făcut cineva o reclamație? Că s-a luat de cineva? Nu s-a luat de nimeni, a băut aici cu la el în curte singur. Era cu nepoții lui, juca aici cu nepoții lui în curte. Ditu durcă de nat ghechisau doar ca. Bă, filmați Iulia să moară familia mea de mă fac franșuri. Și tot vă răspundeți. M-am rugat de dumneavoastră, duceți-vă, domne, lăsați-l în pace, văzurăți că e băut, lăsați-l! La vă veniți, împușcați-vă! Hăptura mea! Tăiați-vă, bă! Că înainte să mă tăiați voi, mă tăiați eu mă tai pe 20. Bebi tirla! Bebi tirla! Ca să vă arăt? Păi dă pula mea atunci, jandarmule! Eu pot! Era live, zic că n-a să vreți țară. Mă, fute-mă și în gura ta să mă fut de dreaptă. Veniți cu a! Și nu stai, mă, ce? Dar ce nu răptă, mă, mă. Tole! Filmi-stai, mă, că dedichelu președintos, te la neta în carne, te mulezi.